Ca urmare a activităților de cercetare penală realizate de lucrătorii de poliție judiciară din cadrul Direcției Generale Anticorupție, procurorul din cadrul parchetului de pe lângă judecătoria Târgu Bujor a finalizat cercetările și a emis rechizitoriul prin care a sesizat instanța dispunând trimiterea în judecată a agentului de poliție Silviu Daniel Stan, cercetat în stare de libertate pentru săvârșirea infracțiunilor de favorizare a infractorului și abuz de serviciu. Parchetul l-a trimis în judecată și pe Ivanciu Corcioveiu, cercetat sub control judiciar pentru săvârșirea infracțiunilor de conducerea unui vehicul fără permis de conducere, părăsirea locului accidentului și influențarea declarațiilor. Judecat va fi și vărul acestuia, Costel Vieru, care este cercetat în stare de libertate pentru săvârșirea infracțiunilor de participație improprie la infracțiunea de fals intelectual și favorizarea infractorului. Procurori din cadrul parchetului de pe lângă judecătoria Târgu Bujor au finalizat cercetările și au dispus trimiterea în judecată a inculpatului Corcioveiu Ivanciu pentru săvârșirea a trei infracțiuni, conducerea unui vehicul pe drumurile publice fără permis de conducere, influențarea declarațiilor și părăsirea locului accidentului. S-a reținut în sarcina acestuia faptul că în data de 20.06.2016, deși nu deținea permis de conducere, a condus un autoturism pe drumurile publice, pe fondul vitezei excesive a derapat și s-a răsturnat într-un șans colector, producându-se astfel vătămarea corporală a tuturor participanților ocupanților mașinii. Dosarul în care este implicat tânărul de 23 de ani, care a omorât doi copii în toamna anului trecut, face referire la un accident anterior produs de acesta. În urma cercetărilor, procurorii de caz au descoperit că Ivanciu Corcioveiu, care conducea o mașină, deși nu avea permis de conducere, a amenințat-o pe una dintre fetele care se aflau în autoturism la momentul impactului să nu dea declarații organelor de urmărire penală. Mai mult, polițistul care trebuia să se ocupe de caz l-a ajutat pe șoferul vinovat, sugerându-i să identifice o altă persoană care să pretindă că ar fi condus autoturismul. Agentul de poliție l-a transportat pe șoferul vinovat cu autospeciala MEAI din dotarea postului de poliție spre locuința vărului acestuia. Cel din urmă a declarat în mod mincinos organelor de poliție din cadrul poliției orașului Târgu Bujor că el condusese autoturismul la momentul producerii accidentului. În sarcina acestuia s-a reținut faptul că, deși a luat cunoștință de accidentul rutier produs de inculpatul Corcioveiu, despre care cunoștință că nu deține permis de conducere, i-a sugerat acestuia să indice o altă persoană care să pretindă că a condus autoturismul în locul acestuia. Mai mult decât atât, cu autospeciala din dotarea postului de poliție, l-a condus pe inculpatul Corcioveiu până în apropierea locuinței inculpatului Vieru Costel, acesta din urmă declarând ulterior în fața organelor de poliție din cadrul Poliției orașului Târgu Bujor că el a condus autoturismul în cauză. Totodată s-a mai constatat faptul că polițistul, contrar atribuțiilor de serviciu, nu a intervenit în interesul conservării probelor, îngreunând astfel tragerea la răspunderea penală a conducătorului auto fără permis. Urmările au fost devastatoare însă, pentru că după câteva luni de la producerea primului accident rutier, Ivanciu Corcioveiu s-a urcat iar la volan, iar pe fondul vitezei, peste limita legală admisă, a pătruns pe acostament unde a lovit frontal și a ucis doi copii, în vârstă de 8, respectiv 9 ani. Ulterior, Ivanciu Corcioveiu a plecat de la locul accidentului cu intenția de a se sustrage cercetărilor.